mai bine într-un episod din Blevin. Azi se vor lupta Eldrago, care e lansat pe rotație inversă. Da. Versus Beiul ăsta. Crede mine. Da, hai să începem. Bun, și runda 1. Bun, și runda 1. Vedem cine va învinge. Da, aici Eldrago pe rotație inversă. Poate va câștiga cu rotația inversă, dar nu suntem siguri. Da. Dacă va fi învins acest Bei, vom crea altul sau o să mai luptăm încă o rândă cu el. Se pare că Eldrago cam ia foarte multă putere. Da. Foarte bine. Câștigătorul este... Ce suspans! Este acest Bei. A doua rundă. Bun. După cum vede, Eldrago e foarte bine. Atacă foarte mult Eldrago, deci eu zic să lase să atace el. Bun. Și după cum vedem... Eldrago, nu știm dacă va câștiga sau nu, dar se pare că atacă în continuu și îi dă putere. Da. Ce suspans aici Eldrago se menține aici cu puterea care o are. Și tot Beiul nostru câștigă. Da, dar mai avem a treia lună. Bun, și am revenit. Ce nașpa. Stați puțin. Bun, și am revenit. Foarte frumos aici. Foarte frumos aici, Eldrago. Eldrago aici poate câștiga. Da. Ce bine aici, un atac Eldrago foarte bun, dar nu se știe dacă va câștiga. Da, bun. Mama, și Eldrago s-ar putea să câștige. S-ar putea, dar cred că nu. Da. Bun, și câștigătorul este tot Beiul creat de mine. Da. Bun, și noi acum ne vedem data viitoare. Baftă lume, pa!